aceasta. Tată, ne rugăm pentru cei care nu au putut să ajung, în mod special pentru tatăl Mircea și Naomi, care să răciv, Doamne, să ajung să recuperezi de răceala aceasta. Doamne, ne rugăm și în mod special pentru soră Paula, Doamne, ne rugăm și pentru hai să ai milă și Doamne, să Doamne, ne rugăm și în mod special pentru Marcus, care sunt plecați în America și pentru Nicola. Doamne, să aibă și el o vedință bună, să vorbesc despre lucrarea Ta, Tău aici, în biserica aceasta și să vorbesc cu cuvântul Tău. Doamne, îți mulțumim pentru pasajul aceasta în Filipeni 2 și ajută-mă să comunic clar și credincioși de textul și ajută pe Bogdan să traduc într-un mod eficient și să înțeleagă și el și mai departe să înțeleagă și el. Doamne, m-am rugat în numele Lui Iisus. Please turn your Bibles to Philippians 2. Vă rog să deschideți de la Filipeni, capitolul 2. Our text today will be from Philippians 2:6 through 12. Textul nostru pentru dimineața aceasta va fi din Filipeni 2, de la 6 la 12. So, before we read the text, we'll just do a brief review. Înainte să citim textul acesta, să facem o scurtă trecere în revistă. So, Philippians is the book of joy. It's a book about joy. Filipeni este cartea bucuriei, este o carte despre bucurie. And we see Paul, he's imprisoned in Rome. Pavel, îl vedem închis la Roma. He's in custody. He's waiting to have his day in court. He's waiting for his day when he's going to speak in front of Caesar. Este închis și așteaptă ziua când va fi în fața curții, în fața lui Cezar. And in the end, he would be executed. He would be martyred. Și în cele din urmă va fi executat ca un martir. And he's sitting there in prison, and his concern is not for himself and his own well-being, but for the gospel. Stă acolo în închisoare și preocuparea lui nu este pentru el, pentru binele lui, ci pentru Evanghelie. The church is just taking hold in cities where he has preached and where the other disciples have preached. Evanghelia doar recent a ajuns în orașele în care el a predicat și alții au predicat. And he's concerned because in some of the places where the church is taking off, including here in Philippi, he's concerned for them that they have unity, that they stay together. Și este preocupat ca în aceste localități în care Evanghelia a ajuns, creștinii să aibă unitate. So the book of Philippians is about joy, and in chapter 1 we see Paul's joy. Deci cartea Filipeni este despre o carte despre bucurie și în capitolul 1 vedem bucuria lui Pavel. Paul's joy was that the gospel be advanced. Even if people were preaching just to get him into more trouble, he was happy with that. He was happy that the gospel was being preached. Bucuria lui Pavel era ca Evanghelia să fie predicată. Chiar dacă oamenii făceau lucrul acesta pentru ca să îi producă mai multe probleme lui Pavel, el era mulțumit cu lucrul acesta pentru că Evanghelia era predicată. So last week we talked about how Paul's goal for the church was that they be unified. Data trecută am vorbit cum că scopul lui Pavel pentru biserică era ca ei să fie uniți. And we talked about how it's difficult to be unified. It's easier for us to just separate and be apart. Și am vorbit cum că e dificil ca noi să fim uniți, nu mai simplu ca să ne separăm, să fim individualiști. And to be unified, we need the two things that Paul talks about. Și ca să fim uniți avem nevoie de cele două lucruri pe care Pavel vorbea. We need to respect others. Avem nevoie să respectăm pe ceilalți.
And we need to consider others. We need to consider their needs. We need to help each other. Și avem nevoie să ne gândim la nevoile celorlalți, la comunități. I was thinking about that this week, here where it says in verse 4, if you can read that, please. Versetul 4, fiecare dintre voi să se uite nu la foloasele lui, ci și la foloasele altora. You know, I was thinking about driving here in Bucharest. Și mă gândeam la modul în care se conduce aici în București. You know, because you cannot just think about your own needs. You have to think about the needs of others. Nu poți să te gândești doar la nevoile tale, trebuie să te gândești la nevoile celorlalți. Because some people have the attitude, I just stay in my lane and I'm just going to go forward and I'm not paying attention to anything. Pentru că unii au atitudinea aceasta că rămân pe banda mea, merg înainte și nu-mi pasă deloc de cei din jurul meu. But then you're driving and maybe you come up to a crosswalk. Dar conduci și la un moment dat ajungi la o trecere de pietoni. And then you have to not just be thinking about how I want to go home. You have to be thinking those people want to go where they're going. Și trebuie să te gândești la momentul acela nu doar că eu vreau să ajung acasă, ci și oamenii aceia vor să ajungă acolo unde se duc. And you have to slow down. Și trebuie să încetinești. And sometimes people, they're driving to the right of you. Uneori oamenii conduc în dreapta ta. And in front of them, there's a car that is parked. Și în fața lor e o mașină care e parcată. And they cut in front of you. Și stai acasă, trec în fața ta. But so you have to not just be thinking about your own needs and what you need. You need to be thinking, okay, that person wants to come over into my lane, and you need to slow down, and because they're coming in front of you. Așa că trebuie să te gândești nu doar la nevoile tale, ci și la nevoile lor. Trebuie să încetinești pentru că ei vor să trece în fața ta. And there are sometimes even when you have the priority, you have the right of way, but you have to put on your brakes and let the other person go. You have to give them the priority. Și sunt uneori momente când tu ai prioritate și tu trebuie totuși să încetinești, să lași pe alții să treacă în fața ta, să le dai lor prioritate. Sometimes this can make us angry. Și uneori lucrul acesta ne face mândroși. Because, you know, they're coming in front of us. Who do they think they are? Pentru că ne taie calea, cine se crede? It takes humility. E nevoie de umilință. We need to think about their needs, and we also sometimes we need to just be willing to lose. E nevoie să ne gândim la nevoile lor, la necesitățile lor și să renunțăm la priorități. Yeah, sometimes we have to be willing to be the one that loses. Uneori trebuie să fim gata să fim cei care pierd. Because if we're not, then we have an accident. Pentru că dacă nu renunțăm, vom avea parte de un accident. And is it very much different in the church? Este oare mult mai diferit în biserică? No, it's much the same way. And sometimes we have to make compromises one for another to help each other. We have to be willing to be the one that loses. Nu, e destul de mult în același fel. De multe ori trebuie să fim gata să facem compromisuri și să fim cei care pierd. You know, in a lot of churches, this doesn't, you know, sometimes we have to be willing to put up with the noise of small children because other people have small children. We don't. Others do. În multe biserici trebuie să fim gata să suportăm zgomotul pe care fac copiii mici, pentru că poate nu avem copiii mici, dar alții au. In our church, this is an example. Biserica noastră e un exemplu. But maybe in another church, there's a problem because the old people want music one way and the young people want music another way. În alte biserici poate e o problemă pentru că cei mai în vârstă vor muzica într-un fel, iar tinerii vor în alt fel. And it's like you're driving and you know some of these intersections where there are two lanes, but then in front of you there's just one lane, and there's two cars sitting there, and then they start to go, and who's going to be the first one to get into that other lane? E ca intersecțiile în care la un moment dat sunt două benzi care vor deveni o singură bandă și trebuie să hotărăști care dintre cei doi va merge pe banda aceea. And we go, and neither one wants to put on the brakes, and then we have an accident. Și
mergem, niciunul nu vrea să frâneze și apoi avem un accident. But instead, Paul says that each one of us, we should like put on our brakes and we should be like, no, you go. And then the other one puts on his brakes. He's like, no, please, you go. Și Pavel spune că nu, ar trebui ca amândoi să încetinim amândoi să apăsăm pe frâne și să spunem, uite, treci tu. Celălalt, nu, treci tu. Instead of being like, no, I'm going. În loc să spunem, nu, eu trec, eu iau înainte. If both people put on their brakes and they're insisting that the other person goes, they don't have an accident. Dacă amândoi vor pune piciorul pe frână și insistă ca celălalt să ia înainte, nu vor avea parte de accident. Maybe it'll slow things down a little bit, but they don't have an accident. But if both people are insisting just on their own needs and what they want, then they can have an accident. Poate că lucrurile vor merge ceva mai greu, dar vor încetini, dar nu vor avea parte de un accident. Însă dacă amândoi insistă pe nevoile lor, pe ceea ce ei vor avea un accident. And this morning we're talking about the example of Christ as one who is willing to lose, as one who is willing to give up his own rights and his own interests for the interests and rights of other people. Și în această dimineață vom vorbi despre exemplul Hristos al unuia care este gata să piardă, să renunțe la interesul lui și drepturile lui pentru interesul și dreptul altora. So, Bogdan, please read verse, maybe we should start from verse 5. Yeah. Verse 5 through verse 12. Vom citi de la versetul 5 până la versetul 12. Să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. El măcar că avea dreptul, că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat de sine însuși și a luat în chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La împățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea și Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și a dat numele care este mai presus de orice nume, pentru ca în numele lui Iisus să se plece orice genunchi al celor din ceruri, de pe pământ și de sub pământ și orice limbă să mărturisească despre slava lui Dumnezeu Tatăl, că Iisus Hristos este Domnul. Astfel, dar preactică Sorry. Până aici. Yeah, put on. Inclusive. So, and last week we talked about the contrast between Jesus and Lucifer. Săptămâna trecută am vorbit despre contrastul dintre Domnul Iisus și Lucifer. So Jesus, he was God. He was equal with God. And he let go of that. Deci, Domnul Iisus era Dumnezeu, era egal cu Dumnezeu și El a renunțat, a dat drumul lucrurile acestea. Not that he gave up being God. We'll discuss that more. He was still fully God. But he let go of that glory. He let go of his rights. Nu că a renunțat să mai fie Dumnezeu, a rămas Dumnezeu cu niște lucruri acestea, dar El a renunțat la gloria Lui și la drepturile Lui. And then at the same time, Lucifer, he was not equal with God, but yet he grasped for that. He said in his heart, I will be like God. În același timp, Lucifer nu era egal cu Dumnezeu, dar el și-a pus mățelul acesta. El a spus, vreau să fiu ca Dumnezeu. So we see this Satan's pride. Așa că vedem mândria lui Satan. And we see Christ's humbleness. Și vedem smerenia lui Hristos. And we talked about how silly we are as people when we strive to have more things. We strive to have recognition. We strive to have various things because instead of being like Christ, letting him go, when we do that, we're being like Satan, who is striving for things. Și vedem cât de neînțeles suntem noi când luptăm să avem diferite lucruri, să avem mai mult. Și în loc să fim ca Hristos care a renunțat, suntem ca Satan care a dorit să fie ca Dumnezeu. So, are you willing to give up? Are you willing to lose sometimes? Deci întrebarea e, ești gata să renunți, ești gata să dai drumul uneori? Or do you always have to have the last? When you're in an argument, you always have to be the one that has the last word. Sau atunci când ai o discuție cu cineva, trebuie să fii persoana care are ultimul cuvânt. Are you willing to have less things than what you could?
Ești gata să ai mai puține lucruri decât ai putea avea? Are you willing to have a lower position than what you could have? Ești gata să ai o poziție mai jos decât poziția pe care ai putea avea? Are you willing to look out for other people? Ești gata să ai grijă de alți oameni? And we see this in the example that Jesus said about if you throw a party for people, don't invite all of your rich neighbors because they'll just pay you back. But invite the poor people, invite the blind and the lame because they cannot pay you back. Vedem asta în exemplu pe care Domnul Iisus l-a dat, că dacă dai un răspuț, nu invita pe cei bogați care sunt gata, care au capacitatea să te răspuțească, dea înapoi, ci invita pe cei săraci, pe orbi, pe șpion, care nu au cum să răsplătească, cum să te răsplătească. And here we see that this should be our motive. Our motive should not just be just to help ourselves. Sometimes even when we commit good works, we're really only thinking of ourselves. Și vedem că acesta trebuie să fie motivul nostru, nu să ne mulțumim pe noi înșine, să ne fie nouă bine. Și uneori când facem lucruri bune, tot motivul nostru este pentru binele nostru. Like Jesus said, sometimes we do good works because we want recognition from other people. Așa cum a spus Domnul Iisus, uneori facem fapte bune pentru că vrem ca alții să ne recunoască, să ne recunoască pe noi. Or sometimes we do good things for other people because we want them to do something good for us. Sau alte ori facem lucruri bune pentru alții pentru că vrem ca ei la rândul lor să ne facă nouă un bine. But Jesus, He gave us salvation freely. Dar Domnul Iisus ne-a dat mântuirea în mod liber. And when we help other people or do good works, we need to be doing it freely with that sort of motive, not a selfish motive, but a selfless motive. Și atunci când facem fapte bune sau ajutăm pe alții, trebuie să o facem cu în același mod, în mod gratuit, nu pentru motive egoiste. And we have Christ as our example in this. Și l-avem pe Hristos ca exemplul nostru în acest lucru. And we have Christ as our standard in this. Și în același timp l-avem pe Hristos ca standardul nostru. You know, at a children's home, I tutor the kids. I teach them from the Bible, and I also tutor them in math and in writing. La un orfelinat am grijă de copii, învăț de Biblie și învăț matematică și cum să scrii. And just the other week, I had a boy. He was new to the home, and we were working on mathematics. Săptămâna trecută am avut un copil care era nou în orfelinat și aveam grijă de el și învăța matematică. And I realized that what I had given him was too easy, so I gave him something that was more difficult. Mi-am dat seama că lucrurile pe care le învățam erau prea ușoare și așa că i-am dat ceva mai dificil. And he was sitting beside a boy that was about his age. Stătea lângă un copil care era cam de aceeași vârstă. And that boy was doing very simple math, you know, 5 plus 6, or, yeah, very simple. Copilul acela, cel de-al doilea, făcea exerciții de matematică foarte simple, 5 plus 6 sau lucruri foarte simple. And the boy that I'd given more difficult math, let's say 125 plus 86. Iar copilul căruia i-am dat matematică, exerciții matematică mai dificile, să spunem 125 plus 86. He started saying, look, what he gave you is easy. What he gave me is more difficult. I'm a lot smarter than you are. A început să spună, uite, mi-a dat exerciții mult mai dificile, ți-a dat simplu, eu sunt mult mai deștept ca tine. And then I said, okay, how old are you? Apoi am spus, bine, ce vârstă ai? And he was 11 years old. Și avea 11 ani. So then I started giving him a little bit of multiplication. Așa că am început să-i dau câteva înmulțiri. And some division. Și câteva împărțiri. He didn't know that. Și nu știa lucrurile acestea. I said, okay, you're comparing yourself with this other boy. I-am spus, bine, tu te compari cu băiatul acesta. But you're not comparing yourself with the level that you should be at. Dar nu te compari cu nivelul la care ar trebui să fii pentru vârsta ta. And isn't that the way that we are? A lot of times we see how good we are because we're looking at our neighbors that are going to hell and we compare ourselves to them. Și de multe ori ne vedem
buni și spunem că de buni suntem pentru că noi ne comparăm cu vecinii noștri care merg în ea și spunem că uite cât de buni suntem. But no, they're not our standard. Our standard is Jesus Christ. Dar nu, ei nu sunt standardul nostru. Standardul nostru este Iisus Hristos. So let's talk about Jesus becoming a man. Așa că să vorbim puțin despre faptul că Iisus Hristos a devenit om. Please read verse 7. Să citim versetul 7. Și s-a despărcat de sine însuși și a luat un chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. This is one of the most difficult verses in the Bible. Acesta este unul din cele mai dificile versete din Biblie. Oftentimes it's misinterpreted and gets into heresies. De multe ori este interpretat în mod greșit și poate conduce la erezii. It can make us think that Jesus somehow was less than God. Ne poate face să ne gândim că, într-un fel, Iisus era mai jos decât Dumnezeu. God, throughout the Old Testament, often met with people. În Vechiul Testament, de multe ori Dumnezeu s-a întâlnit cu oameni. Adam and Eve, they walked in the garden with God. De exemplu, Adam și Eva au mers în grădina Eden împreună cu Dumnezeu. Joshua, he ran into, as he was walking around, he ran into the angel of the Lord. Iosua, în timp ce se deplasa, în timp ce mergea, a dat de o persoană care era îngerul Domnului. And he said, Joshua said, are you for us or against us? And the angel said, I'm neither for you nor against you. The angel. Iosua îl întreabă, ești pentru noi sau ești împotriva noastră? Iar îngerul Domnului spune că nu sunt nici împotriva noastră, nici împotriva voastră, nici pentru voi. I'm the commander of the army of God. Spune, eu sunt comandantul orbirii lui Dumnezeu. And Joshua fell down and worshipped him. Iar Iosua a căzut fața la pământ și s-a închinat. And this angel of the Lord didn't stop him from worshiping him. Iar acest înger al Domnului nu l-a împiedicat să facă lucrul acesta. So in this we see that the angel of God was what is called in theology a theophany, or more specifically a Christophany. Și în felul acesta vedem că îngerul acesta era ce se numește în teologie o teofanie sau o cristofanie. And then later on, Daniel and his, no, not Daniel, but Daniel's three friends, as they're thrown into the fiery furnace, and we see there were four in the furnace with them. Mai departe vedem pe cei trei prieteni al lui Daniel care sunt aruncați în torul pe foc și vedem acolo în cuptor patru persoane. And he says the one he looks like the Son of God. Or the Son of God. It can either mean an angel, or it could literally mean the Son of God. It could literally mean a Christophany of Christ. Christophany meaning like an appearing, like God has appeared or whatever. Și Nebucadnețar spune, arată ca un fiu al lui Dumnezeu, ca un fiu de Dumnezeu. Și poate să însemne fie un înger, fie o arătare a lui Hristos. Cristofanie înseamnă arătare a lui Hristos. So, in some sense, and so the idea in theological circles that I personally believe, you don't have to believe this, but I believe that the part of God that walked with Adam in the garden was Christ, was the second person of the Trinity. Exemplul în care eu am învățat, cred că partea, persoana din Dumnezeu care a mers cu Adam și Eva în grădina Edenului era Hristos. And the person that was the angel of the Lord that appeared to Joshua and in other instances was Jesus Christ. Iar îngerul Domnului care a apărut lui Iosua și în alte circunstanțe era Hristos. And I also think that the one that was in there with Shadrach, Meshach, and Abednego was Jesus Christ. Și
cred că cel care era acolo cu Shadrach, Meșac și Abednego era Iisus Hristos. You can disagree with that. That's fine, but that's more of an opinion rather than a dogma. Puteți să nu fiți de acord cu ceea ce cred, e mai mult o opinie decât o doctrină. But we see here, if it was not Christ in those other instances, at least here when Christ came to earth, we know that it was Him. Dar vedem aici că dacă în celelalte circunstanțe poate nu era Hristos, aici este vorba despre Hristos. How was it that how it says in the Cornelescu that he undressed himself and then he took on flesh? Cum s-a întâmplat lucrul acesta, cum spunem Cornelescu, că s-a dezbrăcat de sine însuși și a luat trup de om? This terminology of undressing himself can be kind of problematic. Terminologia aceasta de a se dezbrăca de sine însuși poate să fie problematică. Because it can lead us to believe that he gave up on being God. Pentru că ne poate face să credem că El a renunțat să mai fie Dumnezeu. But yet it does not say that he gave up on being God. It says that he took on flesh. Totuși nu spune că a renunțat să fie Dumnezeu, spune că a luat chip de om. We can see this in Hebrews 10, verse 19 and 20. Putem vedea lucrul acesta și în Evrei, capitolul 10, versetele 19 și 20. Would you please read it? Give us a minute. Okay. So, repeat the verse again. Hebrews 10. Evrei 10, 19 la 20. Astfel, dar, fraților, fiindcă prin sângele lui Iisus avem o intrare slobodă în locul prea sfânt, pe care cea nouă și vie, pe care ne-am deschis-o eu, pe perdeaua din lăuntru, adică trupul său. So this perdeaua din lăuntru, adică trupul său. So, think of it this way. When I went to Germany, gândiți-mă felul următor, când am fost în Germania, I went to Germany and I bought a van for my ministry and I bought a car for my family. Am fost în Germania și am luat un mijloc pentru lucrare, și o mașină pentru mine. I don't carry the kids and other people. Nu pot pe copiii într-o lucră. Și un microbus cu scaune, cu geamul. So I don't want to tell you my business and tell you how much money I had with me, but it was a lot of money. And I put it into a special bag. And I had it hanging around. It was around my neck, and then it was here under my arm. And then in my wallet, I had a couple €100 in there for gas or hotels and things that I needed. I had them in my wallet. Și în portofel aveam câteva sute de euro pentru benzină, pentru hotel și peste aia aveam un portofel. And as I walked around, all of this money that I had, it was veiled. It was covered. Și când mergeam, toți banii aceștia pe care aveam erau ascunși, erau acoperiți. It was as if there was that veil, that predica over it. Era ca și cum ar fi avut o perdea deasupra lor. And Jesus, as he took on flesh, he had this veil of flesh that was over his deity. Și atunci când Hristos a luat trup de om, e ca și cum a pus perdeaua aceasta peste Dumnezeirea lui. So, when I would go to the store and I would buy something, I would pull out my wallet and I would act as if all that I had was that, €300 or whatever. Și când mergeam într-un magazin, scoteam portofelul și mă comportam ca și cum tot ce aveam erau cei $300. I didn't get out my big old stack of money and pull out money and say, there, I'm going to buy a pack of gum. You see how much money I have here? Now come and follow me and rob me. Nu scoteam suma mare de bani și să spun, uite ce mult bani am eu, vreau să cumpăr cu pachete de gumă, pentru că mine să mă.
jefuiți. Da. Jesus was fully God and he was fully man. Domnul Iisus a fost în mod complet Dumnezeu și în mod complet om. But some of his characteristics as God, because he took on the flesh, were veiled. Dar câteva din caracteristicile lui Dumnezeu, pentru că a luat trupul de om, a fost acoperit. Imagine if I would go and live for a week with the street people. Imaginați-vă că pentru o săptămână m-aș duce să locuiesc cu oamenii străzi. I'd put on, you know, 3 coats, and I'd go in there in the canal with them. Mi-aș pune vreo 3 haine și m-aș duce într-un canal să locuiesc cu ei. I'd eat the food that they eat. Aș mânca mâncarea pe care ei o mănâncă. I'd sleep where they sleep. Aș dormi acolo unde ei dorm. I'd smell like they smell. Aș găsi la fel ca ei. I'd get my lice in my hair. Aș lua păduc. I would be like them. Aș fi la fel ca ei. But I wouldn't be quite like them. Dar n-aș fi 100% ca ei. Because I still have my bank account where I have money. Unlike them. Pentru că mi-aș păstra contul din bancă unde am bani despre de ei. I still have my car. Tot aș avea mașină. I still have my family. Tot aș avea familie. And but yet I would be living like them, right? Dar într-adevăr aș trăi ca ei. But that's not a perfect example of what Christ did, but I'm trying to get to it. Nu e cel mai bun exemplu al modului în care Hristos s-a comportat, dar încerc să spun ceva asemănător. Or think of it this way. When men play football, can they use their hands? Sau gândiți-vă, când bărbații, oamenii, joacă fotbal, își folosesc mâinile? Can they? Are they able to? Pot să-și folosească mâinile? Yes and no, right? Because they're not allowed to. Technically, their hands have not become paralyzed. Da și nu. Pot să-și folosească, dar nu au voie să folosească. De fapt, tehnic, mâinile lor nu sunt paralizate. But yet, they renounce, they give up the right to use them. Dar ei renunță la dreptul de a le folosi. They could just pick up the ball and run with it and throw it into the goal. They could do that. Ar putea să pună provință, să ia mâini și apoi să o arunce și să dea gol. But since they're playing football, they renounce that right? Dar pe partea care joacă fotbal, ei renunță la dreptul acesta. And some of the aspects of Christ's deity, there would be no way for him, when he took on flesh, in order to take on that flesh, it would be impossible for him to exercise those aspects of his deity because he took on flesh. Atunci cu Hristos există aspecte ale Dumnezeirii pe care pentru că om ar trebui să nu le mai exercite, pentru că avea trupul acesta. And we see this in Matthew 26:53 when Jesus says, do you not think I could call my Father and he would send me 12 legions of angels? Vedem lucrul acesta și în Matei 26:53, unde Domnul Iisus spune, nu credeți că ar putea să cer Tatălui meu și să-mi trimită 12 legiuni de îngeri? And so, in a poetic sense, we can talk about Christ undressing. Deci, în mod poetic, putem vorbi despre Hristos care se dezbracă. But it's more about him putting on the flesh that limited his deity rather than him somehow letting go of the flesh. Dar, de fapt, e mai mult vorba despre Hristos care se îmbracă într-un om și limitează Dumnezeirea decât a se dezbrăca de această Dumnezeire. So, what are some of the things that Christ limited himself to? Care sunt câteva din lucrurile în care Dumnezeu Hristos s-a limitat? I'd like to talk about 4 of them. Aș vrea să vorbesc despre 4. He gave up his individual will or his personal authority. Primul, a renunțat la dorința sa personală sau la autoritatea sa personală, individuală. In John 6, în Ioan 6, he says, I came not to do my will, but of the will of him who sent me. Spune, am venit să fac nu voia mea, ci voia celui care m-a trimis. Number 2, he gave up his all-knowingness. Al doilea aspect, Hristos a renunțat la tot știința lui.
Yeah, of knowing everything. A renunțat să mai știe totul. We see this in Matthew 24:36. No one knows the times but the Father, not even the Son. Vedem lucrul acesta în Matei 24:36, când Domnul Iisus spune: nimeni nu știe ora, ceasul, decât Tatăl, nici măcar Fiul. But yet at the same time, this isn't even perfect, because think about when he saw Zacchaeus up in the tree, and he said, Zacchaeus, you know, he had never met him in the flesh, but he knew who he was. Dar în același timp, renunțarea asta nu a fost completă, pentru că am zis că de momentul în care îl vede pe Zacheu în copac și spune: Zacheu, dă-te jos, și el nici măcar nu îl întâlnise pe Zacheu până atunci. And I should have studied it before the sermon, but just now it's popped into my head. Who was it that he said to him? He said, I saw you when you were under the tree. Nathaniel. Nathaniel, thank you very much. Și gândiți-vă la Nathaniel pe care Domnul Iisus spune: te-am văzut sub copac. And Jesus wasn't there. Și Domnul Iisus nu fusese acolo. So it's hard for us to really understand how this all worked. Și e greu pentru noi să înțelegem cum a funcționat lucrul acesta, cum a fost. He gave up his infinite power. Domnul Iisus a renunțat la a treia lucru, a renunțat la puterea lui infinită. Again, from Matthew 26, when he could have called 12 legions of angels to save him, he didn't do that. Din nou, în Matei 26, cu cine explică că n-a fi putut chema cele 12 legiuni de îngeri, dar n-a făcut lucrul acesta. And fourth, and most importantly, he gave up a favorable relationship with the Father. Și al patrulea aspect, și cel mai important, este că el a renunțat la o relație favorabilă cu Tatăl. And in Matthew 27, in verse 46, we see him saying, my God, why did you forsake me? În Matei 27, versetele 45-46, vedem cum Domnul Iisus spune: Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Again, how exactly was it that he laid these aspects, that he laid this deity aside, that it was veiled when he took on flesh? Din nou, modul în care Dumnezeu, Hristos, a lăsat lucrurile acestea deoparte când a luat trupul de om. In an exact, detailed way, how did this happen? În mod detaliat, în mod exact, felul în care s-a întâmplat lucrul acesta, I don't know. nu știu exact. It's a mystery. E un mister. It's one of two very big mysteries in church history. E unul din cele două mari mistere din istoria bisericii. The Western Church, the Catholic Church, was fascinated with this mystery. Iar Biserica Catolică, Biserica din Vest, e fascinată de acest mister. Especially in the past, they wrote so many books debating and trying to figure out how is it that God took on flesh. Cel puțin în trecut, ei au avut foarte multe dezbateri și au scris foarte multe cărți despre cum anume s-a întâmplat că Hristos a luat trupul de om. And today in the West, the biggest Christian holiday is Christmas. Iar în prezent, în Vest, cea mai mare sărbătoare creștină este Crăciunul. When Jesus celebrating the birth of Christ. Când sărbătorim nașterea lui Hristos. Here in the Eastern Church, in the Orthodox Church, the biggest debates and books and what they were trying to figure out was how is it that God is one and yet is also three, the Trinity. Iar aici în Est, cel mai mare dezbatere și cel mai multe cărți au fost scrise despre cum anume se întâmplă că Dumnezeu este una și totuși întreg, despre Trinitate. And of course, here in the Orthodox countries, the biggest holiday is Easter. Iar aici, în țările din Est, în țările ortodoxe, cea mai mare sărbătoare este Paște. When the Son of God was punished by the Father. Când Fiul lui Dumnezeu a fost pedepsit de Tatăl. And then he was raised from the dead, again by the Father, exalted. Iar mai apoi a fost înviat din morți și a fost glorificat tot de Tatăl. We are unable to understand these mysteries fully, in a full sense. Nu avem capacitatea să înțelegem aceste misterii într-un mod complet, în sensul complet. And God hasn't laid them out for us clearly in order to learn them. Și nici Dumnezeu nu le-a expus într-un mod complet pentru ca noi să le putem înțelege în mod detaliat. My boys do not know how to drive a car.
copiii mei, băieții mei, nu știu să conducă o mașină. They know that it has something to do with the steering wheel. Ei își dau seama că știu că au ceva de a face cu volanul. They know that it has something to do with the sticker on the right. Își dau seama că are ceva de a face cu bățul din partea dreaptă. I don't think that they know very much about the pedals. Nu cred că știu prea multe despre pedale. But they are unable to understand these things. It's beyond their capacity. Dar nu au capacitatea să înțeleagă lucrurile acestea. Este depășește capacitatea. Even if I did explain it all to them, even if they did understand it, they still wouldn't be able to drive. Și chiar dacă le-aș explica totul, chiar dacă ar înțelege tot, n-ar fi în stare să conducă. Because they can't see above the wheel and they can't touch the pedals. Pentru că nu pot vedea deasupra volanului și nu pot atinge pedalele. They'd have to work together. Ar trebui să lucreze împreună. One could push the pedals and the other would stand up and drive. Unul să stea să apese pe pedale și unul să stea în picioare și să urce de volan. But even at that, they don't have the coordination to do it. They don't have the reaction time that you need to drive. Și chiar și așa, nu au coordonarea de care nevoie, nu au tipul de reacție de care nevoie să pot conduce. A lot of times we look at the Bible and we want it to answer all of our questions that we have. Adesea ne uităm la Biblie și vrem ca Biblia să ne răspundă la toate întrebările pe care le avem. And God doesn't tell us everything. Dar Dumnezeu nu ne spune toate lucrurile. But He tells us what we need to know. Dar ne spune ce avem nevoie să știm. What do my boys need to know in the car? They need to know don't touch the handles. Ce au nevoie băieții mei să știe în mașină? Știu că nu au voie să punem mâna pe deschizătorul ușii. They know to leave the seatbelt alone. Știu că trebuie să lase centura în pace. And they're supposed to be quiet, but maybe they don't really know that. Și ar trebui să stea cuminți, dar let's read real quickly from Deuteronomy 29:29. Să citim foarte rapid din Deuteronom 29:29. Lucrurile ascunse sunt ale Domnului, Dumnezeului nostru, iar lucrurile descoperite sunt ale noastre și ale copiilor noștri pe vecie, ca să împlinim toate cuvintele legii acestea. Okay, keep on reading. Oh, lucrurile ascunse. So we see that God hasn't given us everything, but the things that He has given us, He's given us so that us and our children that we all live the way that He wants us. Vedem că Dumnezeu nu ne-a dat toate lucrurile, dar lucrurile pe care Dumnezeu ne le-a făcut cunoscute, le-a lăsat ca noi și copiii noștri să trăim așa cum El vrea. And this passage that we're studying this morning of Christ taking on flesh and veiling His glory and how this all works, it's been studied a lot from the aspect of trying to understand how is it that God became a man. Lucrul acesta pe care spune dimineața aceasta, că Hristos și-a acoperit gloria, a luat modul în care lucrează lucrul acesta, a fost foarte mult studiat în prisma faptului că Dumnezeu a devenit om. But that's not even Paul's main goal and objective here. Însă, asta nu e de fapt scopul principal, obiectivul lui Pavel în textul acesta. Paul is telling us, be humble. The way that Christ was humble, you be humble. Pavel ne spune să fim smeriți. La fel cum Hristos s-a smerit, așa să fim și noi smeriți. He's not trying to detail to us how it is that Jesus was the God-man. He's not trying to detail that to us. That's not his principal goal. His principal goal is to tell us to be humble, to be unified. Pavel nu încearcă să ne spună în detaliat cum e că Hristos era Dumnezeu și nu ne spune în detaliu lucrul acesta și scopul este să ne spună să fim smeriți și să fim uniți. And furthermore, he shows us this about Christ, and he shows us these qualities, and then he says, look, God has exalted him, and we need to exalt him, because ultimately all will exalt him. Sau mai mult, ne spune că era lucrul acesta de Hristos, ne spune cum El s-a smerit și spune că Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și ne spune că noi trebuie să-L înălțăm atât de mult, pentru că în cele din urmă toată lumea va vedea și va lăuda. But why is it that we as people, we hold on to and we reach for and we grab the lust of the flesh? Dar de ce noi ca oameni
ținem atât de dorințele firii pământești. And yet Jesus, he was willing to let go. He was willing to suffer all the pains of human life. Și totuși Hristos a fost gata să renunțe, a fost gata să sufere toate problemele și durerile vieții umane. You know, we want to have comfort, we want to have pleasure, and yet Jesus, he knew what it was like to see friends die. He knew what it was like to experience pain, and ultimately he suffered his death on the cross. Noi vrem să avem confort, să avem parte de plăceri. Totuși Hristos a știut cum e să ai prieteni care să moară, să suferi și în cele din urmă să asuperi moartea pe cruce. Why is it that we hold on to? Why is it that we grab for the lust of the eyes? When Jesus, although he was God, he became a man, and even a poor man at that. De ce ținem atât de mult la pofta ochilor, la ceea ce vedem, când Hristos a renunțat și a devenit un om și încă un om sărac? Why is it that we hold on to and we grab for our pride when Jesus was humble and he was willing to be spit upon by sinners? De ce renunțăm? Why is it that we reach for pride? We reach for position. We reach for respect from others. De ce ținem așa de mult la mântuirea noastră și căutăm poziții, căutăm ca alții să ne respecte pe noi? And yet Jesus, he was willing to let go of his position as the God of the universe and be spat upon by sinners. În timp ce Hristos a fost gata să renunțe la poziția asta ca Domn al Universului și să fie scuipat. Paul, he's telling us all of these things because we too need to let go. Pavel spune toate aceste lucruri pentru că și noi avem nevoie să renunțăm. And we need to let these things go in order to have unity one with each other. Avem nevoie să renunțăm la aceste lucruri pentru ca să avem unitate unii cu alții. And yet, it's ironic that this passage oftentimes was studied and debated and actually brought a lot of division in the church. Și e ironic că de multe ori textul acesta a fost studiat și de multe ori a adus diviziune în mijlocul bisericii. Because there were many different ideas of how it was that Jesus took on flesh, and that actually divided the church more, rather than keep it to the context of everybody being humble and being unified. Pentru că oamenii s-au gândit la cum s-a întâmplat că Hristos a devenit om și lucrul acesta a adus diviziune în mijlocul bisericii decât în loc să aducă smerenie și ca oamenii să fie uniți. We have to understand the context of the scriptures that we study. Avem nevoie să înțelegem contextul în care sunt scrise versetele pe care le studiam. And we need to speak where the Bible speaks and remain silent where the Bible remains silent. Și avem nevoie să vorbim acolo unde Biblia vorbește și să rămânem tăcuți acolo unde Biblia păstrează tăcerea. By Christ's humility and obedience, He brought our salvation. Prin smerenia lui Hristos și prin ascultarea lui, El ne-a adus mântuirea. How is it that, let's read the text again now, 6 through 12. Să mai citim încă o dată textul, de la versetul 6. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a fost crezut ca un de apucat să trece împotriva lui Dumnezeu. Și s-a dezbrăcat de sine însuși și a luat chip de loc, făcându-se asemenea oamenilor. La pățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încălmate de cruce. De aceea și Dumnezeu l-a lăsat nescăzemă și a dat numele care este mai presus de orice nume, pentru ca numele lui Iisus să se trece orice cuvânt, celor din cer și pe pământ și de sub pământ, și orice limbă să mărturisească pe slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos este Domnul. So let's talk about a little bit about Christ's death. Haideți să vorbim puțin despre moartea lui Hristos. How was it that on the cross Christ paid for all of our sins, and yet people who burn in hell, they burn there for an eternity and they still don't cleanse themselves of their sins? Cum se întâmplă că Hristos a murit pe cruce și a murit pentru păcatele noastre și totuși sunt oameni care ajung în iad și ard în iad pentru eternitate și totuși nu se curăță de păcatele lor? Christ was punished for a short period of time, and he saved so many.
Hristos a fost pedepsit, a suferit pentru o perioadă scurtă de timp și totuși a adus mântuirea tuturor oameni. And so many people are punished for so long at a time, and yet they're not pardoned. Și totuși sunt oameni care suferă atât de mult timp și totuși nu sunt iertați. Well, first of all, again, this is talking about Christ being the fact that he was an infinite being that was being punished. Și nu este vorba despre Dumnezeu lui Dumnezeu, faptul că era Dumnezeu infinit, cel care era pedepsit. And the wrath that was being poured on the cross was fantastic. It was a lot of wrath, more than what we can comprehend. Iar mânia care s-a revărsat asupra lui pe cruce era o mânie fantastică, nu mai grozavă decât ne putem noi imagina. But then God raised him from the dead, and he was exalted. So this glory of Christ that was veiled by his flesh, even though Christ is now in his flesh, he's in a glorified body, and that glory is exposed. Și acum Hristos este în trup, însă It's a glorified este body. un trup plin de glorie, așa încât Dumnezeirea lui a fost Instead of him being in his flesh and some of his godly aspects are veiled, now they're exposed, and we saw that after his resurrection. Așa că o să fie în trup și unele din aspectele Dumnezeirii să fie ascunse, acum ele sunt date la iveală. Și vedem lucrul acesta după înviere. We see the disciples praying in a room, and then Jesus, he just comes in. He didn't even come through the door. Vedem pe apostoli care se rugau într-o cameră și vedem pe Hristos care vine, nici măcar nu trece pe ușă, apare în mijlocul lor. Everything that he laid aside has been restored. Toate lucrurile la care el a renunțat le-au fost date înapoi. And even though he humbled himself and he was willing to be spat upon, Chiar dacă el s-a smerit și a fost gata să fie scuipat, everyone will bow their knees to him. La un moment dat, fiecare genunchi se va închina înaintea lui. Those in heaven, the Old Testament believers and believers that have gone before us. Cei din Vechiul Testament, credincioșii din trecut și cei care au plecat înaintea noastră, because it says those in heaven, pentru că spune cei din ceruri, and then those on the earth. Și apoi cei de pe pământ. Both those that are believers and unbelievers. Atât cei care sunt credincioși cât și cei care nu sunt credincioși. Even the people that are atheists, that believe that there is no God. Chiar și cei care sunt atei, care nu cred că există Dumnezeu. Even those that worship other gods and other beliefs. Chiar și cei care se închină altor Dumnezei din alte credințe. Including those that are in hell that in the past worshiped other gods. Inclusiv cei din iad care în trecut s-au închinat altor Dumnezei. All bow their knee in heaven, on the earth, and under the earth. Toți vor pleca genunchi, toți din cerul, de pe pământ și de sub pământ. And so let's praise Christ and bow our knee to Him while we're here on this earth, while we have breath in our lungs. Așa că să lăudăm pe Hristos, ne închinăm, să ne ridicăm genunchii aici pe pământ, aștept cât mai avem viață. And let's honor Him by following His examples. Și să-i aducem cinste urmându-i de exemplu. Let's be unified Să fim uniți, by respecting each other respectându-ne unii pe alții and caring for other people and thinking of other people's needs, not just our own. și având grijă unii de alții și gândindu-ne la nevoile altora, la nevoile noastre. And let's worship this Christ who has now been exalted, who has now been restored to His rightful place. Să ne închinăm acestui Hristos care acum a fost înălțat, care i s-a dat locul lui înapoi. This was Paul's desire for the Philippians. Acesta era dorința lui Pavel pentru Filipeni. This is Paul's desire for us today. Este dorința lui Pavel pentru noi astăzi. And it's also what Christ prayed for us. The unity that He prayed for us in the garden. Și este în același timp pentru care s-a rugat Hristos, unitatea pentru care Domnul Iisus s-a rugat când era în grădină. So let's follow this example that Christ gave us. Așa că să urmăm acest exemplu pe care Domnul Iisus ne-a dat. Lord God, praise the